Oh, gata, suntem live. Ei, de ce vrei să jucăm fată? Noi știu, n-avem. Vrei să jucăm cu Wingman să pierde să derancăm? Dar știi că s-ar putea să derancăm, nu la câte avem pierdute. Da, cred că toate de 4 sau 3-4 unde nu le avem pierdute. Ăla de pe Overpass, ăla de pe Cobblestone. Da. Înseamnă că sunt eu prost. De unde știi? Mamă, cum? Deci am făcut atunci rankul ăla la pe matchmaking, am făcut gold 2, după aia am așa. Win egal win, lose egal lose, egal, nu, win-win. E ciudat rău. What? Eu am lose egal lose. Tu ai lose egal win. Ah. Bă, am uitat, mi s-a dat jocul la noi iar. Mi-a apărut asta cu accept, s-a auzit în... Mi s-a blocat asta, că m-a băgat în loading. Da? Nu știu, gata, mi s-a încărcat. Așa, acum ai timp. Bă, vezi că mi-au hituri. Cum m-am omorât? Nu știu ce, mai mi-alunecă mouse-ul bine pe mousepad. Pe că ce alt? Da, tu știi ce mousepad am eu? Îl mai știi? Ți-am trimis poză, da? Cu 500 de euro. Da. Cred că mousepadul ăsta e mai vechi ca mine. Te gândește că eu am mousepad când am laptopul ăla vechi și laptopul ăla vechi cu Windows Vista, care acum are Windows 7, m-a omorât. Dinainte să mă nasc eu. Ba nu, nu e din... Ba nu, nu e. Dar cum eram plod. S-au boostat, ai văzut? Poi, de pe cap am avut ținta. Ține-mă. Bă, dar nu știu să închizi ușile după tine. Mai e greșeală. Da?
Bă, și prost da diffuse. Deci niciunul nu era aici lângă el și era de diffuse. Uite-ți arma nașpa de căcat. Na. Pentru că joc cu MP5 și nu cu MP7-le. Și nu pot sta cu aia, frate, parcă că îmi dă damage aia. Am jucat și la început. Unde sunt, mă? Mi-am luat flash, nu mai știu unde sunt. Ah, ok. What? Bă, sunt prost? Aoleu. Bă, dar nu înțeleg cum de n-am plantat-o, că am ținut click apăsat mereu. În realitate? Ah. Ah, se băgui aia, da, știu. Mamă, da grenada aia cam prea repede. Bă, ce nesimțit ești. Un- Băi, de tu ce ți, mă? De unde a venit? Bă, și m-am uitat. M-am uitat pe scări în jos să văd dacă e, dar nu e. Nu era. Bă, ce shit. M-a plăcut. Bă, ăla, ăla n-are nume? Bă, mai mor, mă. Bă, ai văzut cât de bine au nerfuit Tigre, l-au făcut mai OP. A, eu tot timpul le încurcam și la Clash Royale le încurcam. Bă, vezi că una aici jos la gaura asta din scări. Uite cârtița cum stătea. Am pensat că e sus la aici. Tu deschisești toate ușile alea? Mama, aveam ținta, uite-te la glonțul ăsta, drept în cap intra. Uite-te, bă, aici, uite-te aici, drept pe cap. Ți-am zis să închizi ușile după tine, pentru că așa îmi dau seama dacă e în casă sau nu, pentru că dacă tu le închizi, automat că și eu le închid și înseamnă că ei sunt. Creier. Stonks. La geamuri. Bă! Ajutor, mor! La piatră. Bravo. Mai aveam 16 viață. Eu cred că mai mult de 60 de... Bă, da, mi-a transpirat mâna și acum am transpirat și mouse pe mâna pe mouse. Copiator. Am dovezi că o să citești atât mai greu pentru că n-am telefon lângă mine și... Uh, o să trebuia să trească să dau alt escape de fiecare dată ca să... Nu, că am nou calculator, laptop de gaming și mă bag instant. Aoleu, ce prost sunt. Aoleu, iar sunt prost. Mamă, ce... Bă, dar mereu trece o pasăre pe acolo când... Bă, sunt prost. Vezi că e la piatră? Am tras... M-am stat o oră să mă urc pe piatra aia.
Fără și bias cu P90. Da, păi eu de obicei joc cu P90 în ultima rundă, ultima, că atunci câștig mereu. Da, mereu în ultima rundă joc cu P90, că atunci mă duc raș pe ei și îi omor. Bă, dar cum opresc FN F10 mi se pare, FN F10. Gata. Nu mai aveam nici glanțe. Și eu m-am speriat. Vreau să-mi scot, să nu mai meargă în touchpad-ul. Da, i-am dat 3 hit. Cât i-am dat? Nu, 2 i-am dat. Sunt prea bun, frate, dar nu mai header. Câmp! Amândoi! Vezi că ăla nu l-am atins. Bă! Eu l-am omorât pe celălalt. Deci eu nu înțeleg ăsta cum dădea atâta damage cu Max Cele că de la distanța aia, în afară de SMG-ul ăsta care trag acum, nu se trag. Edi și jocul nu se aud. What? Edi a zis ceva. Bă. A. Am început o sumă de timp. Gata, acum cred că îi auzi. Vezi că stăm amândoi la scări aici jos, la barcă, la... acolo. Acum trebuie să se audă. Era din Windows dat OBS-ul pe minim de tot. Dacă se aude prea tare îmi zici că îl dau un pic mai încet. Oh. M-a speriat, deci nu știu cum a făcut inima. Băi, de pune și tu tagul ăla de la ROG Gamers, că mi enervează că îmi scrie Counter Terrorist în loc de Unde era? Game... Steam și de acolo Display, Steam Group, Clan Tag. Așa, gata. Eu full flash. Bine că eu am fire rate-ul de nu știu cât foarte mare, el cu Deagle-ul mă moare și eu cu P90 nu-l omor. Vezi că am dat 64 în 4, dar el mi-a 2 hit-uri cu Deagle. Hai că nici nu făceai stânga-dreapta. Am avut puțin stânga-dreapta. What? Nici n-ai țintat pe el, ai avut și frame drop. Am țintat pe el. Ai avut și frame drop. Am ținta mea, dar nu... Aia nu se mai pune. Nu se pune. Bă, uite, parcă am la ceau. Hai mă, nu rankăm și noi? Am 90. Câte win-uri ai? Eu am 92. Eu am 94. Nu prea țin că s-o fac acum, eu sunt mai mare. E scupuțitul. Ești pățit. Căutam lake-ul să-l dezactivez. Bă, dar uite ce bug e la USP-ul ăsta, încă e bug-ul ăla că se vede cu gălbui așa. Da, nu, că așa am și arme cu dele. Am crezut că atunci pe moment, dar după aia treci la dăun. O mepe am puțin albastru în coadă și ăla la loc avea. Avea puțin roșu. Dar la mine doar pe arma aia e băguit așa, în rest toate armele sunt ok. M-a omorât, dat în spatele, practic, în spatele OSP-ului, practic, un ceva roșu, știi? Trebuia, care nu avea numera de skin. Nu știu. Ciudat. Da, nuke. Pa, da, ești dădui alt escape în loading și acum nu mai pot să intru pe joc. Trebuie să aștept să se facă. Ce? Iar te bag o dată cu mine.
Da, păi nu mai sunt în joc, sunt în YouTube. A, gata, m-a băgat. M-a băgat în loading, nu în joc. Acum m-a băgat în joc. Ba, mă, Edi, știi ce urmează, da? Să te aștept să jucăm cu contra AVP. Hai că nu mi-a dat cap. Bă, m-am prostit cu AVP-ul. What? Aveam ținta pe el. Și l-am ratat. Deci, e cel mai... Vreau și AVP-ul ăla. Bă, a, uite-l aici. What? Edi? Ăla de când era acolo? Edi, nu te mai aud. Nu te aud. Mă auzi acum? Da. Nu e ok. Bun, Hai că nu mi-a dat cap. Vezi că unul aici jos la scări. Jos, aici, jos, jos. Da. doar pe lângă el, ai văzut? Da, și eu am dat 2 hituri și el mi-a dat cap. Am văzut gloanțele cum se duceau la milimetru pe lângă el. Știi ce te? Ce e baza? De e nașpa când suntem prima dată noi la teror. Dar știi, poți să închizi și ușile, să nu mai au flash. Bă, nu mai moare, mă, ăla. I-am dat head-ul lui, i-am dat 92 în 2 și 14 pentru 1. I-ai făcut coroniță. E prințesa acum. Cel mai nașpa e pe War Thunder când mereu mai ping 200 plus și face o via ușoară și după scrie pe ecran wing overload crash. În piele, e timpul. Da. Puteai să-l omor înainte să mă moare. Da. Ce-ar mă da? Nu da. Am luat pe nou, din păcate. Bă, da, au ieftinit ES-ul cu 300 de bani, ai văzut? Da, știu. Mă, e mai bine, dar asta s-a luat mai Da, proastă. ba nu, e la fel de bună, n-au modificat nimic la ea. Dar la AK-ul cât costă? Vezi că mi-a dat cap, e fix sub tine aici, jos. Băi, 6 gloanțe, 84. Dar nu te ia să duci raș pe ei. Adică se rupe arăpte la forțe extreme. Arma n-am ce face. Ia, cât, tot 2700 costă, mă. Păi dar era nesimțire să fie scump, mai scump prețul decât AK-ul și la fel. Ce? Era... 900. Păi da, și ăsta... da, mă, tot e diferență de 200. Fugit în grenadă la mod mai sigur. Mamă, cât de prost am, te vezi că e sub tine. I-am dat de... am luat asist. Ia. Cât i-am dat? 42. Și eu am dat 61. Am sărit în capul lui. Asta e chip skin ăsta, nici nu l-am văzut niciodată. Sau poate l-am văzut, dar asta e de utilizare foarte mare. Și... Vezi că e aici sus mă ține. Undeva aici. Dar n-ai ce face la apă. Băi, e bun și M4 ăsta. Îmi Da, place știu. și M4. Nu, dacă faci un pic, un baf micuț de aproape. Are fire rate foarte mare, știi? Trage extrem de repede. Mic, cel mic. Începe să joc cu el.
Hai vezi că am foc. Vezi că ăla tot acolo. Unde? Zi-mi unde. Nu știu, sus, acolo, la ălea, la uși. Nu, n-am cum să zic exact unde, că nici n-am văzut de unde m-am omorât. Păi zis sus la alea. Dar nu mi-ai zis unde. Am văzut în ce parte mi-a picat caracter. Forță. Bă, ăsta e bazilic? A, ăsta e cu dragonul ăla pe el. Da, bă, nu? Tatăl are 7 kg. Dacă te întreb de ce merg așa e pentru că m-am mâncat piciorul. Hai, bă, mi-a spart ușa. Ai bage cu dingă. I-am dat pat... Bă, dacă nu dădea capul ăla, lămuram. Deci l-a tras cu digălul. L-am auzit când... Da, ai văzut? Două gloanțe a tras. Și tu ce armă aveai? Eu aveam ăla, scout, nu scout. SG. Da, SG. Frate, Deagle are fire rate extrem de mic și tu ai o armă cum am avut eu pe 90 în meciul trecut și tot el te omoară. Nu știu, bă, deci eu când joc cu digălul, 5 un 5 și 90 damage. Și asta în două hituri, gata. În 2 hituri mă moară. Da, mi-a sărit capul. Sari. Oh, ce să mai sari. Toți după mine. Mi-a dat capul un glonț, mi-a sărit capul în sus. Tur mi-au dat. Așa. Acum ce mai serios. Mă uitam la el, hop. Mi-au dat 10 hit. Da, 33. Ah, bravo, că știi că Ce bă, mi-a venit crash. bloca jumătate de oră, aveam îl prindeam Păi, aproape. de ce stăteai în spatele meu și stăteai lângă mine? Că geamurile sunt late. Continuu de când am plecat. Ah. Trebuia să-ți iei metri în spatele meu ca să nu te mai blochezi. Hai, te las pe tine, du-te. Da, mă duc acum cu digăl, bă. Gata, ia-ți prin ăla. Puteți să închizi ușa aia ca să nu auzim. Cereți, eu am deschis-o. Mă duc cu digăl la mână, dacă e ăla mă moară de putat pe mine. Uite mă ăla. Uite să fiu, nu știu, mi-a frică. M-am dus să ținem vreo 3 ori până la geamul ăsta. Eu îmi stau puțin mai pe ușa aia și nu apare. Am stat puțin doar pe geam. Pe geam și pe ușa aia de jos. În momentul în care nu mă uit, o secundă nu m-am uitat și atunci a ieșit. Dar tu nu le-ai auzit fugind. Nu, mergea cu shift-ul, doar când am spart geamul l-am auzit și atunci a prea târziu. Uitează. Pe de o te prieteni, l-auzeai când spărgea geam. Păi atunci l-am auzit când a dat geamul și până atunci mergea cu shift-ul. Păi da, dar puteai să mă anunți când a spart geamul. Când a spart geamul, l-a spart cu arma și când am tras cu arma te-am pușcat pe tine, ce să-ți mai A spun? dat, cred că mi-a dat vreo 4 grate. A dat timp să cel puțin să Da, aveai timp, că până ajunge informația la tine nu mai ai timp, îți spun eu. el. Cum mi-a dat flash, what? E la ușă. Și vezi că e și aici. L-am văzut acolo, dar n-am tras în el. A dat să... Mhm. I-am dat 36. Calitate easy, da. I-am dat doar un glonț. Nu știu. I-am dat doar un glonț. Cumva i-am dat doar un glonț. Cum? Nu știu. Le-am dat. Da, performanță, îmi dat Acum am știe și spotul ăla, o să stau aici la uși, n-am ce să fac. Măcar... Stai că dacă tot ții tu zonele, măcar să țin eu. Hai. Mă, deci eu trag un 2-3 gloanțe și el trage 16. Da, putea să nu-mi dea două hituri. Și el îmi dă
I-am dat 2 hituri. Tu chiar nu l-ai văzut? Nu, l-am văzut când am tras. Era Eram... doi. A, până am Eu văzut decât pe primul. am văzut pe amândoi, am crezut că nu Eu, l-ai văzut. normal că tu nu... Eu eram aici concentrat, nu tu. Tu poți să te uiți mai mult pe margine, eu te spui doar pe ăla care trag. Ah, ok, te-ai dus la Pe ăla nici nu știam că e aici, eu îl vedeam pus de era aici cu shotgun-ul. Că mă iertezi, da. Nu înțeleg expresia asta și nu știu de ce o folosești. N-are nicio logică. Deci, de la uși. Andres, ai avut o grenadă? Bă? Da, Și ai aruncat-o acolo la uși? da. Păi am aruncat-o ca să-i văd și să tragă în ei, nu mai știam să tragă pe tine. Și ca să te duci ca prostul ei. Nu se... Păi m-am dus, m-am aruncat acolo jos. What the fuck, ăla când a ajuns acolo, când a sărit... Bă, explică-mi! Uite pe unde merg. Deci cum a ajuns să stai aici, că la uși l-am văzut și te să-l au când sare. Bă, și speriai. Ăsta era hack-uri. M-am dus, am zis că te ajut acolo. Când ăla. Că n-am știut că era grenadă acolo jos. Asta dacă dai la Bă, dar ține tu, dar ci că tu nu ești pus deloc bine acolo. Dacă tot vrei să ții zona aia, măcar stai la ușă aici, pentru că mai ai protecție ceva. Tu acolo poți să te iași de la uși și de la geamuri. de tine, te pun de mie. Cum să nu dea drepte? Vezi că ești jumătate, că am dat grenadă. Tu ăla, cred că mi-a dat În realitate, dacă mergeai să închizi ușa aia în 0,0000001 secunde, aveai 5 încărcătoare în tine. Ăla are... Deci eu nu înțeleg pe ăștia au 2015... Ia stai. Ăsta are 5 ori veteran coin, dar n-are 2015 ser... Ba da, dar unii n-au. Unii au 2015 service medal, dar n-au 5 ori veteran coin. Poți să nu dai echip. Ah. Păi da, nu dai echip, dar ăla avea cuțit, ai văzut, avea... Bă, n-a apucat să ce cuțit avea ăla. Sincer să fiu unica am văzut. Era un boreal fără nu știu ce. Ăla care îmi dădea tep de fiecare dată sau celălalt? Nu știu, nu știu unde văzui. Dădea tep de fiecare dată. Cred că era un fashion knife. Pentru asta s-a inventat live. Nu dau neapărat live. S-a inventat. Pare a fi, nu știu, e grafica prea mică. De ce e la 1000? Fashion knife for real Borest. Da. Uite, băga melodie nouă. Ah, pachet de melodii noi. Da. De ce? Stai, ce? Ce? Ce face butonul ăsta, Andru? Nu înțeleg. Play MVP Atem. Dacă ai muzică de MVP, din câte știu, o să fie. Păi da, eu nu aveam cumpărat, mă uitam în dashboard de acolo și mi-a apărat butonul acolo jos. Bă, ăsta e competitiv, nu? Da. Da. Ah, da, stai, competitiv. Trebuie să încerc să nu-mi iau tep de la oricine. Pardon. Nu știu cum să nu-mi iau eu tep de la oricine. Andres, de câte ori știi să se va enerva din acest competitiv? Bă, eu zic că o să dăm de oameni ca lumea care dau info și o să te enervezi de 3 ori. Dar 3 ori.
Dă-și tu televizor mai ce sau dă Discord-ul mai tare în partea aia, la setarea aia. Ce? Să-ți dai Discord-ul cu libara aia mai în dreapta, pentru că aud televizorul pe fundal. Nu am ce face. Păi dă Discord-ul mai în dreapta. Da, așa. A, uite, acum nu... Ba, da, la... N-am făcut nimic. N-am umblat. Îți iei copyright claim la aia face. Da, e cu copyright. Vezi că mai sunt... A, te-a băgat. Să ajute. Nu știu cum mă bagă, te face un minut. Ai dat aia, setarea aia la Discord? Da, da. Da, se vede. Da, Toi! deci, Era o avă acolo, m-a rupt. m-a întrebat dacă am dat-o și după mai a zis, dar se vede. Păi da, am vrut să văd dacă ai dat-o sau dacă nu-ți mai de televizor. Gata. Bă, vezi, tu știi cât sunt acolo, pe banană? Știu că au Mama, de ce nu mai știu mai trag cu... A, era unul aici în stânga și nu l-am văzut. ăsta vrea să mai ia. A, ce că a zis în glumă. Hello, team. Stai să-ți dau un mut. Da, vezi că tot au televizorul, cât ai dat aia de puțin? 35. Două mai mult. Un pic. Da, nu așa un milimetru, un pixel mai mic. Nu știu, eu am la 60 ceva, mi se pare. Cu minus. Cu minus. Minus, nu. Și eu tot, dar nu mai zic minus, că nici măcar nu vrei să Hai mă, stai acolo pe loc. Bă, spate cred, dar ăștia nu dau info. deși mai rău la albele, mă gândesc. Ajutor, ajutor! Mersi. Nu mi-l arunca acum că-l... Pe banana ești tu, bă. Am blocat a mea pe jumătate de an. Are ăla Operation Bloodhunt ăla. Unde mergem? Ok, vă țineți ca oile după mine, e bine. Mai bomba acolo. Dacă te duci așa și vine bomba. Aoleu, cât lag am avut acolo. În cine tragi, mă? Hai mă, intrați! Da, grenada, mă. Uite-te library. Haide să-mi pun poza de gaming cu genunchiul la gură. Ai fost o paiandu. M-am întors în mers și am dat hit ăluia. Păi mor. Deci, mamă, uite-te la aia, mă, pe ăla, este boom. Ce ai, frate, spre avânt. Ce vă despre avut? Deci, ăla e momente epice pe CS. Mă duc să mănânc bine. Bă, v-ați blocat toți, mă, pe scări. Bombă, ei. Mă, intră. A, vezi că sunt site și one site. Da, deci cred că de souvenir, uite. Uite ce țintă are corona.
Corona. Cred că ai suvenit. Ești slav. Ce? Ținta? Mamă, și ăsta e ținta gaz. Bleach, mate. Editeți aia mai în dreapta, că ea tot îl aud. Da, păi până să mai auzi pe mine și o să vă cu Ba perechi. da, că te aud. Da? Că ăsta captează microfon de aproape, doar că ăla e doar pentru sunetele de pe fundal. Auzi de acum, Da, eu te aud. Îmi dau seama după aia mai cu câteva timp dacă să mă uit televizorul sau nu. Dar momentan nu se aude și e bine. presupun că să vorbesc. Mă enervează ăla cu... Let's go, baby. Eu cum o te zic de Bă, uitați-vă pe mine, că mi se pare că vă vine și... la te mare. Da, deci, mi-am luat-o. Bă, dar câte viață mai aveam de a murit în incendiară? Dacă stai incendiară, poate să se multe. Păi nu, dar nu eram în prima incendiară, am intrat în a doua ca să mă duc la prietele ăla. Și am murit, mai aveam o viață și am murit. Știi că să cânte pe la incendiară. Bă, dacă te bagi mai mult, nu-ți da atât de mult damage, dar la sfârșit o să-ți dea mult. Deci, Unde mergem? ce sunt asta? Hai că mi-am la cap. What? Pff, de când e ăla acolo? Bă, ce ai, bă, de ce tragi prin peretele ăla? Că nu trec gloanțele, cred. Să vreți să facă. La trei. Ah. Vezi că avea pe library. Nu, mai în stânga era pe long, nu era library. Da, așa nu. AVP long. Încercați să menționez. Uite de la ai tăi, frate, cum stau toți ca cârtițele în apartamente și nu iese niciunul. Uite-te, mă, stau chem Da, bă, uite-te la ei, toți stau chem până pe apartament. toată că mâine. Nu, 3 ori, nu o să se întâmple. Clar de 3 ori. Uite ce țin tare, flip cosă. Are 3 puncte. Să văd. E, da. Mamă, dar ținta lui Mov nici nu se vede aproape. E mai bine a ta decât al ăsta. Ce, mă, că mai e ok. Da, dar e culoarea care o cam strică un pic. Am înțeles. Da, unul ăsta chem B. Deci, Oh, uite la verde, numai ce face asta, nu înțeleg. nu o să încerc să nu mai datez. Deci, asta să nu. Nu obligație. Nu o să încerc, nu o să-mi reușesc. Dar, pentru asta, mirobolan. Hai să mai dăm raj. Unde mergem? Nu înțeleg. Mergem pe mid? Hai, mă, dar nu pot să trag cu portocare. Ta, i-am dat 81 în 3. One very low, long. Înțeleg cum pot să trag cu asta. Cu MPG. Deci, Eu trag numai la cap pentru că asta n-are recul aproape deloc și dau la cap.
N-are de cul, am încercat să dau un mini break pe ea, mă. Am înțeles, e ok, avem echipă de... Uite, vezi, dacă dai numai la cap, îi dai cap. Dacă dai mai la cap, dai cap genial, Păi nu, deci. dar alte SMG-uri, cum ar fi MP9-le sau MP7-le, dai, dacă ți la cap, ai riscul și sari mai sus de cap, da. La asta nu prea. Sunt toate arme. Da, dar astea cu supresor sunt foarte acurat. Acua, acu... Bună, Nu, bună. în română vreau. Acurabile, nu știu. Shift. Vezi, toate pe erau. Am murit eu. Au pe bine, păi, Ah, mi-am dat 7-7. Vezi că e acolo, dai o grenadă dacă ai ceva. și era Hasparvugă. A, ăsta Nu era. pot Când să a, joc. Deci când a nu dat mă pot să joc. rotate așa repede? Nu pot să joc să vorbesc. Kill. Uite-te frate la coro... Deci, nu. Da? Sunt singur de acolo. Înțeleg cum poți să dai. Frate, să nu faci nimic, să uite la cert, la nimic. În mod cel mai serios. Câte Stă pe kilo loc. are? Are 5 kg și cred că toate sunt făcute după ce Asta, sunt aia low. da. Sau poate chiar e bun omul, dar degeaba e bun dacă la finalul rundei când rămâne el singur nu poate să facă față la 3 oameni. Sau mai mulți, depinde de... Da, uite-te la el, stă o oră, nu face nimic și după aia iese și moare. Și asta, uite-te la el și asta. Bă, nu-l duce ca... Go beam. Fucking... Tu te-a rotit pe jumate. Deci ăsta stă aici de când ai murit tu, cred. Cred că de când ai murit tu stă aici. Uite, stă chem. Vezi, poate, dar nu, așa. Stă chem acolo și după vine unul. Ultimul neandertală. Se fac ca puțin talent. Și uite, l-au trecut cu așa. L-am pierdut. Hai, unde mergem? Ok, mergem bine. Am înțeles, uite-te la... Mov. Ma, mi-am luat 2 grenade full, mai am 26 viață. Mai am 26 viață. Spate. Uite cum ai dispar. Deci, te duc liber. Uite, bă, iar mod de la incendiară. De unde mă știa că mă duc pe el? Te duc verde. Doar uite-te verde. E ver... A, ăla, corona, ăla. Uite-te la verde. Mamă, deci... N-avem cu cine să jucăm. Cred că suntem amândoi cei mai nervoși și am venit pe pământ în momentul ăsta. Tu ești cine? Cine? Nu poți să... Deci toată lumea era pe banană, să ne băteam cu ăștia care mai de care să facă kill să-l omoară pe ăla de era în spate. Ne chinuiam să iau, mă. Și verde n-avea nicio treabă, mă. Uite-te la ăsta, AFK, că vine să-i dau lamă, da. Că eu când mă enervez uneori nu mai sunt... De Dau lamă și dacă mi-au bani, nu știu. câte ori te-am... Sunt prea nervos ca să mai... Ia, uite-te la mă, uite-te la mă, uite-te la mă. Ia, ia. Câte lame vine să dau? Hai cu ăștia. A, dacă veniră.
Numai dacă nu e nimeni. A, ba era unul, dar normal că al meu se pune în față și nu pot să trag de el. Pai, bă, vezi că e long, i-am dat 32. A, e în gaura, nu mai l-am murit. Ba da, e conectorul ăla, conectorul din long. Frări era. E conector la long acolo. Vezi că are AWP. N-ai mă, n-ai cu cine să te joci. Am fost să mă uit în partea cealaltă. Am zis, mă, să verific în partea cealaltă. Nu poate pe ăla. Și nu avem ce face asta. Uite-te la ăsta, asta stă campează o bombă. Dacă ai defuse cât ies din meci. Nu are. Deci noi pierdem, adică noi câștigăm acum că sunt ei proști, nu că suntem, că Counter sunt proști, nu că suntem noi buni. Da. Că au poate o rundă mai proastă așa, dar ăștia sunt proști rău de tot. Bă, deci eu până la urmă nu înțeleg, SG-ul ăsta l-au făcut mai bun sau mai prost? Este greu. Nu, ăsta de la mine, SG-ul. Vreau să Hm? știu genul. Da. Nu știu dacă am uitat. Că i-au căzut fire rate-ul și... nu mai știu ce am mai făcut. Hai mă ajut și pe mine. Da, te uit. Hai să te uit. Păi sunt în smoke, ce vrei să stau? Trag în smoke ca tine? N-am tras în smoke, că nu era zi. E smoke, ești chiar? I-am zis să le 60. Păi da, înainte nu era. Hai, poate vine să ce Dar am ăsta. omorât pe unul și nu i-am dat 60. Dar cine? Galben, nu știu, are 8. G, What, cum a dat aia bomb site-a? Z, cred, Păi da, noi n-avem. nu merge Z-ul. Bă, dar asta de unde are comenzile astea? Că noi nu le avem. Ce nu merge Z-ul? Bine, Ți-ai spus bine ceva, poate. nu e niciun... Cum să fie regă, băi. Nu merge. Bă, ce binduri are, ce comenzi are ăsta? Sper să nu mor. Tu ia unde naiba erau? Și în cealaltă parte a hărții, zi sper să nu. Nu i-am chiar în cealaltă parte. Bă, având în vedere că atunci am murit și eram la... Pe Miraj, ieșisem din Under și eram la 2 metri în fața, în spatele lui, așa am murit. Bine, am și 36 viață, dar totuși. Bombă. Mi-am luat, deci, Eddie a mers, a sărit, mi-am luat cap din săritură. El sărea. Nu știu, m-am băgat. Du-te, B, du-te A, sau nu știu. Că se ce bomba aia. Ca să-l vină să te uși pe capul lui, asta. Uite-te mă la, deci, Verdele și cu Movu s-au dus până apartamente spre A și acum s-au întors înapoi. Deci, se duseseră apartamente ăștia și acum s-au întors. În loc să continue să planteze că... Te-ai uitat pe verde, zi-mi că te-ai uitat pe Da, verde. da, a făcut kill atunci pe... A uitat, n-a tras, avea ținta pe lângă el și eu pe atacat. Da, am văzut. Are hack, le are toată lumea, dar nu aveți setat buton la tastatură.
A, deci că mai prost că au scos fai. Comenzi aia, că le-ai toată lumea, dar n-aveai scos mă de la tastatură. Păi da, unde sunt? Că se târn la bins, la controle nu cred că scrie. Nu știu. Sau doar cu, dacă ai bomb, a, nu. Da. Sau selectezi tu la Z ce comenzi să pui. Uite, comenzi, radio mezi, A, pe ăla. Dar nu le-am. îți alegi tu de acolo ce să selectezi. Ca și pe Forza Horizon. Hai, Vezi că e unul apartament. mă intru pe izmă. Maolo. Loc pe move-ul ăsta, înțelegi? Lucrează galbenul, bam. Problem. Mai ok. Ia să pun Z. A, dar nu pot să apăs acum. Cred că ăsta e comand, nu știu, sau standard, nu știu. Ia. A, nu e asta. Ia, ăsta? Nu. O să te încerci pe toate? Păi da, că... Băi, e șmecher și ăsta, enemy spotted. Uite, enemy, need backup. You take the point, sector clear. Bă, sunt șmecheri astea, uite. Mai prost ăla, I'm in position, frate. Ești că-s bot. Nu văd nimic. Uite, chiar crezi că stă acolo cineva. Oh, Da, dacă s-a dat acolo un colț, era lip. Unde e bun? a, dar n-am bomba. E net. Era net. Unde e net? E, Ah, hai că Eps era. What's wrong with you guys? what's wrong with you guys, zice ăla de pe... Care e ultimul. E pe primul, că are... Păi, A stă fost, și... deci cred că e prima dată când e pe primul loc și gata, acum are și el microfon de la lider. Stă după toate colțurile și după what's wrong with you guys. Cred că e prima dată când e pe primul loc și na. Let's go, bine. El e mai șmecher acum, știi? Frate, de ce șmecher asta? Ia să mă... Ăsta e? Nu. Ăsta? Dar ce pe what? Ah, stai, ești prost. Dar eu nu le găsesc prea de la el cu Go B și Go A. Te gândești, prieten. Bă, nu pot să trag... Mamă, mi-am pus pe mouse-ul să trag... Aoleu, dă-i sus de tot că mi-am pus click-ul pe... Cum dau? Fire, mouse click 1, gata. Ia, Am zis pe gata, e ok. Am înțeles. veniți, mă, pe B-ul. Deci mi-am pus bine pe să dau click și să apăs pe aia de pe... Deci ai zis radio message. Nu mai pot. Nu mai pot. Nu mai pot să vreau. Păi ce? Cine? Nu, nu. Am zis să mergem. Și asta să trebuie.
ăla nu făcea nimic, puteau să se uita în tot ce se uita. Hai că la nu trage din mers dacă... Eu uite-l pe ăla. Mom, s-a activat. Păi dar nu, că uite, la radio message sunt alea basic. Ta, nu putea să mă pun pe mid. Mai bine acolo de lucru. Bine. Hai mă, uită-te la ăla, cum fuge cu M4. Am văzut. M4. Nici măcar cu S, că dacă tragea cu S, era mai tare. 4-4. Zici că trage de stă pe loc. Și dacă se duc lanțele după păs. Mamă, dar verde ăsta e ținta aia aproape invizibilă. Normal este în apartamente, nu se vede. A, se și vede că ce se joace cu ea. Fugi, Gogule, du-te A, du-te, nu, B. Toată Hai că nu e un V4. Time, kill someone. tot nu știu. Deci nu înțeleg, deci nu înțeleg. Deci dacă eram eu în primul, nu am vreo 4 ori. Uite ăla de pe primul loc. Frate, are 9 kg ăla de pe primul loc și are Plant, 11, plant, plant. It's not time for chuck. are 11 puncte mai sus ca mine și tot 9 kg are. Ăla de spate. Da, da, cred că n-ai căști. Eu am luat cap dintr-un glonț, muream dintr-un glonț, nu din două. E, mă, deci la mine nu. Deci la mine o să poate. Ăla cu ABP-ul. Bine, a avut de 60. Da, no scope head. Cum pare eu. Am dat și eu care n-am cu el. Nu mă moară de fug ceva genul pe mine. Nu se simte jocul ăsta. Sincer să fiu, îmi vine să dau un tăți. Vine să... Putem să urmă. Stai. Ăla. Da, uită! Sunt după perete, mă spate după perete și tot eu. Dar trebuie să nu în joc, cum zic. Dar știe că ea dă și cam planță pe el. Deci nu face nimic. Ha, puteam să dau la mă. Cred că ai dat să mă împup al tău. Cred că ai tras... Ăla din bază de la ei pe Da, știu, așa face ea.
Mai Da, iau. da, și eu mi-au de multe ori cap când stau pe acolo. Mama, skin-ul ăsta ești că e nitro, un pic mai șmecher. Păcat că e well wear sau battle scared. Dar sincer să fiu, cred că îmi place mai mult decât... Da, e mai șmecher asta decât nitro, dar... Uite, Dar e mai, nu știu, parcă e prea uzat. Bine, și al meu e, da, fost e mai. uite. Este așa DPI la maxim, ce naiba. A, și-l mai și știe unde e. Dă-i la mă. Ce la mă, te rog. What the fuck, ăsta vede în smoke. Bine, și-o vedeam, da. Ce prostie. Vai de capul nostru. Unde să-i zic că nu sunt? Asta se joacă CS doar așa, să se joace, să aibă ore în CS ca să facă și el ceva. Ai zis că o să mă enervez doar de 3 ori. Băi, am zis că o să avem echipă bună și că o să fie ceva de capul ei, dar nu. Ei, ăla știe să campeze, ăsta nu se pricepe la calculenul. Am înțeles, te-ai băgat acolo. Eu mi-au head în timp ce... Deci dacă cineva fuge și apasă un pic, mi-au head. Tu joci, ok? Bă, ce încep ăștia să tragă pe secăt. Vezi că e unul pe apartament. Hituri am dat. 2 hituri. 3 hituri și n-am murit. Deci începe să mă enerveze mesajul. Da, așa mine. O să dau cumva radio communication. Nu. Ia încearcă să dai multe, dar nu cred că merge. Ne-am dat deja. Ah, eu nu i-am la multe. Încerca să scap ăla. Pa. That was not... Left down, yes. Bă, Am 15 kill-uri. uite-te la el, uite-te la... A, stai că încă n-ai murit. Să vă ce click. Să fi dat apucat să dat 2 blante. A, sunt doi, baftă. A, 3. Ce 2? Eu nu știu cum mi-a dat ăla. Deci mi-a un glonț, mi-a dat 37 glonț. De acasă. Cum dai 37 glonț de acasă? Păi cam atâta, dai 30, 33, 37. El dădea inspect la shotgun, mă, că n-am mai văzut shotgun-ul ăla niciodată. Eu 36 cu un glonț de acasă. Nu da sărbătoare. Pe Nu tot... știu, avea așa mură. Eu dau cel 30. Frate, S-ul de 33 cu pe un glonț de AK. Pă, stai, ce prost sunt. S-ul de 33 damage, AK-ul e mai șmecher ca S-ul, dă mai mult, deci. Vreau să văd cu 2 glonț. Nu, până acum. Da, ăla îmi dă prin smoke. N-a niciun stres. Eu nu mai conflict, Ăla nu stau aici. Deci, perfect pe mine prin smoke. Asta se facă parkour. Băi, că ăsta să-mi gândesc. Nu poate să înțeleg aceste creaturi. Joacă Uite, atât de... Pă, la pe unde ia, mă, până lung, până pe...
Da, trebuia să trec ca prost. Este prima muzică. Sau ce? De unde mă știa asta? Ăla-ți-a dat Free Ăla-ți-a dat Free Fire și nu te-a atins cu un loc. Și eu am dat la asta 15 capuri. Nică. Nu știu cum ai ieșit la Free Fire pe mine, că am tras pe ăștia, dar m-am ascuns. Puteam să fiu ori acolo, ori... Da, bine și asta. Frate. E cam cum, frate. Da, chiar, da, exact. Și mi-a dat pe dar m-a atins, mă, mi-a dat, mai aveam 74 după ce m-a atins. Nu, ai Free Fire din nou pe tine, că ăla deci eu nu pot, eu trag, eu nu. Am omorât, că e tot o pe mine. Vezi că unui lăp. Trebuie să spun... Mă, să câștigăm sau pierdem. Cum l-am omorât pe ăla cu ultimul glonț? Doar nu mai ține de mine. Cum l-am omorât pe ăla cu ultimul glonț, mamă. Deci am un noroc. Mai feră cu ultimul glonț fac kill. Bă, să facă și asta, mă, ceva, zic. Bă, ăla e aici cumva? Bate. Mi s-a părut că e acolo. Ei, am făcut. Nu. Nu știu ce am. Băi. Să vă dați mult. Și nu știu de ce e că l-a dat. Da. Ia, a făcut-o, ăla ne-a dat-o. Este timp? Cum îți dă seama? Bă, mai am... Hai mă, moară-l, moară-l, moară-l. Ia-t incendiare, e bine, e bine. De fapt nu e bine că mai are o ieșire. Stai că să n-are, că nu știu de unde e, că nu-l aude. N-are timp. Ba da, are. O să vină pe el, mor. Bine, mă! Bă, dacă n-a defuse kit era morți. Ce să fiu, nu știu cum a luat. Nu mai departe pe mine. Nu, Rodan, că are. Bă, da, ăla are la bombe plantate, are 14 kg și are 10 puncte mai sus ca mine. Uite-te la el pe hartă. Pe mov. Eu zic bună de acum. De-a Da, bine, am avut 3 zile în continuu bune. mea bună, nu. Da, bine, ne vezi mai repede ca mine și te înțeleg, că așa am sunt și unul. Acum m-am cam liniștit. Nu știu dacă mă enervez repede, dar dau de unul, mă moară mai putea. După tu dai și nu vă atinge. Să zic e. Ăla. Murit pe ăla. Ăsta e aici undeva, dar nu știu, nu vreau să trag. Dacă intră pe Unde era, mă? Bă, frate, era unul aici, la mă. B, s-au dus B, plantează B. Am auzit smoke-ul ăla, dă ninja plant. Pun pariu. De-ți arăt. Poți să uiți. Bă, mă. Mamă, chiar că n-era curat, accuracy de tot acum au... What? Și eu de unde am defuse kit? L-am luat pe jos, what the fuck? Adică server sau? Ce? Am avut-o. A fost lag pe server sau am avut-o lag? Nu știu. N-am avut, Deci- eu n-am avut lag. Toată că de-abia ai început să dai diffuse. După că era la max. Bă, mi-a scăzut
Era de la tine, cred. Noroc cu căștile astea și cu tine că... Ia auzi, am auzit smoke, tu l-ai auzit smoke-ul ăla? S-aud, frate, cu căștile astea și mai pe căști. Aud smoke-urile de oriunde. Da, vezi că trag în peretele cum tragi tu. Să mai ai. Deci eu nu înțeleg. Trag prin peretele ăsta de aici. Nu înțeleg jocul ăsta. Erau două heri. Mă enervează ăla. Ba, mă, mea m-a uscat. Ce face cu viața? Am dat un dă la punct. Ce Dacă mai fac un kill ronda asta, sunt mândru de mine. bă? Da, nu. Vezi că ăla... What? Bă, Că mai e. bă, am auzit sunet, s-a stins focul ăla, s-a auzit. Cum mi-am... Deci dacă ascultai bine e că mai ardea. Păi erau două. Nu. Da, dar s-a auzit și ăla așa, ca și cum s-a stinge focul. Jumate sau unde era, că ăla trebuia să-l dai mai... Păi contează, am crezut că stinge tot, indiferent ne dai, dacă l-atingi un pic. Da, dacă l-atingi, stinge toată incendiarea, genial. Păi da, practic incendiarea e făcută într-o bucată, eu așa o văd. Dacă o atingi un pic cu smoke-ul, se stinge toată. Așa trebuie să... Ia, îl dă la măsa. Mamă, dar și ăsta a verificat, s-a uitat pe lângă. Really? La ce șmecher e sticker ăla. Stickerul ăla. Da, asta... Ia să mă duc o rundă pe mid. Ce am? Stau ăștia pe mine cu AWP-urile? Da. Că n-am făcut niciodată. Poți să trăgeam într-un la flash. Nu l-am luat de tot, e bine. L-am ratat, normal. Ăla era mort deja. Cred că este omul. Mama, mi-a dat grenadă. Apartments. E bomba apartamente. Mamă, deci eram spectai pe ăla din City, Movu, și ți-am auzit arma tocmai de... Mai... Ce se enervează, Edi? Ce se enervează? Uite cum stă, bă, frate, cum să stai mă acolo și aștept să intre. Ăla a fost mai jumpscare. Stai după ușă. Ia, eu îmi trăgeam în corpul ăla, că e viu, dar nu e. O, da, un glonț am tras în el. Uite-te la... Bă, mă enervează, mă. Deci e unul aici, dacă nu-l omoară... A avut noroc. Tirul de... Nice reflex. Da, cu adevărat. S-a tras într-o parte și a zis, nu, dar îl nimeresc. Da, de obicei nimerești când faci chestii de-astea și o nimeresc. Când te uiți la unul și în toate mici așa ținta, îl nimerești. Vezi, poate îți dau aia cu gloanțe, că de obicei mai trag. Poate... Uite, bomba e fix aici la tine. Se erau doi! Da, să trec. Ce prost suntem. Aole. Băi, eu omorâi doi, mă. Deci am luat acauș. Hai să ți-au acá, ia uite, ți-au acá. Nu, oricum nu fac niciun kill. Spre celălalt, oricum nu fac. Am 11.000 de bani. Ia, dar oricum e degeaba. Bă. Hai ce kill-uri. Da, Nu e așa de rău. nu e așa, da. În 25 de runde. Ai 9 asisturi, gândește la asta. Practic, nu asist e tot un fel de kill-uri. Deci, de fapt, că am o comandă de aia.
E ca asta ar trebui să mă facă Bomb mai. reps. Da, mă, bine că eu încar și nu mă lasă să trag imediat. Trebuie să mai stau o oră până mă lasă să trag. Vezi că deja era la scărat. Oh, bă, cât ghinion să ai, măi. Unul. Știu că unul campează de fiecare dată. Bă, și numai tu dai de ăla. Doar eu întâlnesc. Ia, stai să vezi că face asta cap cu Deagle, cu dual beretarul. Ce să mai fac? Bă, dar chiar așa, acum am dat seama. Pe dual beretas, dacă pui un sticker pe o armă, nu se pune. Uite, vezi, are unul pe un terrorist tech și un counter tech. Da, dar mă gândesc că poți să pui Se pune ce doar pe o sunt singură armă, pe un singur pistol, nu pe ambele. că sunt pot. Da. Du-te și APP-ul, da. De pe ăla. Uite, Dar de obicei trebuie să ajungi înaintea lor acolo. aia, uite. Aha, așa le dau și eu între mai... nu mă mai miră. Sau dacă vreau să-i dau corect, trebuie să stau o oră până calculez ricoșările și toate chestiile, dacă vreau să dau corect. Ce să stai să calculezi doar Bă, dar ultimul? cât costă Practic. skin-ul ăsta anatomic Wally? Alo, Ce? ăsta că e șmecher. Ce? Anatomic cu ăsta... Tomica lui? Aha, da. Nu aproape. Eu. Community... Counter Strike. Bă, dar nu la community. What? Da, nu știu, mă uit după aia. Dacă zic eu. Cel mai tine... Poate. Cât e? Nu mai joață că bubuia bomba. 53. 53? 4, 53. A, mă Hai, sper. 53. Mă duc în oraș, apartament. Erau. Bă, frate, mereu mă seacă, frate. Rămân cu 19 viață după ce mă moară. Nu! Bomba apartament, cred că se duce second mid sau mid. Bravo. Nu lua AVP că mor. Atât am văzut decât pe ăsta. Oi, hai. Ce poți să... Uite-te-l pe ăla, cărtița aia ce face kill din under. Mamă. Hai, mă. Frate, la cărtița asta nu face nimic, mai mult și-a incendiare și grenade și... Nu înțeleg. Nu mă... Bine, murea. Nu mă dau. Hai de capul lui. Bă, ce șmecher edit glass-ul ăsta, Factory New. Asta e cel mai Factory New edit glass pe care l-am văzut. Dacă te uiți, uite acolo are puțin, da, e puțin. A, țin, cerculează la cu gaură? Nu știu, n-am văzut nimic nașpa la el și am zis, uite, dacă te uiți acolo, zici, A. Bă. Nu, dar e Factory New ăsta, n-ai cum. asta, cum să știi cam pe E asta. șmecher. Uite, ia-ți-l pe ăsta la 8 eu. Ce, edit glass? La tot, Michele. E Factory New? Nu, e minimal lui el. Am înțeles. Ăla, da. Ia, taci că moare.
Haide că facem win, mi-au autonub. Dă și mi-a VP. Vrei? Bă, Da. bă, dar tu nu faci nimic cu el. Cum e ultima rundă? Dar nu. Ultima rundă se joacă cu pe 90-ule, încă n-ai învățat, Eddie. Am făcut 2 kill runda trecută cu pe 90 și puteam să fac spatele, dar m-am pus pe mine cineva să încarc arma. Nu pot acum. Zi. Ăla e dat pe 90. Da, e bine. Dar pune paște cu pământ. Măi! Deci eu cu pe 90 la deportat Ce? Tu cu pe de pătaie ce? sunt praf. Rău. A, eu Extrem. am scos toate SMG-urile la depătări. Ăla a dat 8 deci de la deportare. Cât a dat, mă? 8 hituri. De pe mid. Dintr-o parte de nu aveam fost stânga de mult. Eu nici măcar nu fost stânga aia, fugea. Îți dai seama că o să fie egal, nu? What? Bă, ăla avea 1 viață, mă? Cât avea? Da. Mă așteptam să se întâmple asta. Da. Da, știu, și ultima rundă dacă... Nu, o să joc cel mai safe posibil. Și nu mai am bani, că ți-am dat ție AVP. Ce nu, că eu Da, am, ce nu voiai? Păi nu știu, aveam mes, dar zic așa, l-am aug sau ceva. Uite, vreau... Da, nu vreau. Nu te dura și nu te după mine că o să mor și nu vreau să mor. Stai cam fază bomb site sau ceva. Nu stau stai jos. Eu țin apartamentele și mai țin și short din când în când. De ghitară. Am auzit un geam spart, s-ar putea să fie la balcon acolo. Vii foarte azi. Bag să țină la lung. Uite. Eu, celălalt nostru avea autonomie, ok. Bă, uite ce safe-o jucăm. E unul acolo. Nu, mi-am luat cap! Mi-am dat 63. Pe tine nu te știe. Lasă să iasă și apoi trage, ca să-l nimerești. 2 glanțe ți dai. Să dai de dacă. Vezi, poate-ți vine short. Da, nu te uita că tu ai ghinion și... A, nu, gata, am murit aparent. Am luat asist. Hai că, bă, ce safe am jucat. A, dar stai că e 3v2. Bă, Hai, cam pas bomba, că el... Bomba long. Bă, da, a făcut autonubul ăla 4 kg, poate face ace-ul. a făcut 4? Cred că da. Nu, a făcut 3. Bravo. Hai că ai făcut și ultimul kill. Eu te-l fac cum sunt tavan. 27 de kill-uri. E bine. 13 kg. E Am 69 de win-uri, asta a fost. bine, 2. Cât ai, mă? 102? A, da, ce se 20 kills. Joacă în continuu. Dar e șmecher skin la Atomic, nu l-am văzut niciodată, e nou. Vin imediat. Cum să v-am spus la baie, nu prea
Am revenit. Și eu. Ah. Bă, Argentina. E textat, vreau să văd în ce moduri mai au bătaie. M-am mâncat pe mine undeva să dau F, nu. Ce? Oh, shit. Ce? Nu merge ăsta. Ai avut? Nu, touchpad-ul, că l-am dezactivat și am o mână ocupată și nu pot să pun mouse-ul pe ea. F9. Nu, eu am F10, dar n-ajung până la F10 cu o mână. Eu eram pe F7. Dar mai așa, cum n-ajung la F10 pe mână? Unde să mă mint? Eu ajung. Full nu F10, gata. O să pot. Stai să scot Inferno. Păi nu l-am băgat. Bă, mă l-am băgat. Bă, dar cât mai ținem? A trecut doar un minut. Da, păcate cu mai mult. Așa, acum pot să pun telefonul aici pentru că mi-am scos telefonul. Ei, Hai mă, că nu e chiar așa rea. Mai șmecher asta cât o fi. Ce prost. Dați 2. Am înțeles. ei, FIFA de mă. Și acum îmi dau 3 ready. Ah, bun. Aleluia. Edi? Bă, Da. nu mai trimite memori. De ce? Că am vibrat telefonul și e enervant. Și care e problema mai că telefon? Păi tu ești problema că tu trimiți memorii. Cum poți să dovedezi? Ce o să dovedești? Mimul, vrei să-ți faci screenshot să-ți trimit? Vezi că ne-a băgat slabule. Da, bă. Slavă. Suntem la mare tero, ce suntem. Bă frate, știi ce am observat? Ce? Mereu pe Office am lag. Bă, dar mereu când fac live și sunt pe Office am frame drop-uri.
Am frame drop-uri, mă, ping 100-200 de mii. 1000-2000. Nu știu. Nu știu. De la ping. Bă, dar eu n-am culoare. A, eu sunt galben. Eu sunt bun. Hai că iau decât am ping am, ok. Bă, dar de ce mereu joc eu Popes când am... am ping-ul 93. Aproape mă teleportez. Dar nu știu de ce doar pe harta asta am lag așa. Na, cred că-l opresc.